câștiga. Treia sunt clar favoriți la câștigarea grupei. Asta este, e limpede. Pui latul acolo și e gata. E gata. Centrarea lui Olaru, 2-0, Ghezana! Ghezana! Frumos a înălțat. Lucrurile sunt clare în acest moment. Frumos a asăit. Și portarul greșește. Portarul greșește? Cred că dă pasă de gol portarul dacă vrei. Da. Exact în zona unde n-ai ce să... N-ai ce să cauți acolo. Așa, ori ieși și dai mingi acolo. Na. Băga că n-a făcut un meci. Bine, n-a prea avut ce apăra la modul concret el, că nu poți să-i reproșezi golul. A ieșit bine acolo la început la Miculescu, dar aici e caragios. Prima reușită a sud-africanului venind de la Kaizer Chiefs. E supărat Florin Farcaș, dar încă o dată, e diferență mare până la urmă. Nu. Da, diferența asta mare nu s-a văzut.